sânge. O te acolo. Trebuie să le și Da, o să fii bine. Vreți să știți de ce sunt atâta de bronzat? Mamă, ce soare a ieșit. Haideți că în vlogul de astăzi o să aflați. Excavăm după aur. Eu ce mare este? Vreau roșii. Ce zici? Ridic. Ceapă. Capia. Busuioc. Wow! Ce bine am făcut. Hai să începem vlogul. Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog de la noi de pe teren. De obicei ne facem chestia asta acasă, adică acasă ne întâlniți, dar de data asta suntem la Acasă 2. Cumva cred că este și locul în care în ultima perioadă am stat, cel puțin eu, mai mult aici decât acasă, cel puțin doar pe timpul zilei, că n-am dormit încă decât o dată sau de 2 ori. Vrem să vă luăm cu noi să vedeți cum am început grădina. Vom pune răsadurile, astăzi este o zi mai vânturoasă aici la noi pe deal. Răsadurile înseamnă semințe germinate care au crescut așa plântuțe și le mutăm nu, le-am cumpărat de la piață. Da. Dar o să punem și semințe, iar la anul, când o să avem și sera, abia așteptăm să vă arătăm sera, o să se monteze curând, o să facem și propriile noastre răsaduri. Vreau roșii. Am pus deja roșii. Și sherry și încă 2 feluri. Tu cam rar ajungi pe aici. Eu sunt ocupată. E ocupată. Gata acum cu școala. Urmează voluntariatul în tabere, nu? Deci sunt mai ocupată acum decât în timpul școlii, probabil. Da? Bine, nu acum, am 2 săptămâni. Da, tot. O să fiu acasă în total toată vacanța de vară. 3 săptămâni. Da, de ce? Că o să fiu plecată în tabere, o să fiu plecată și la o nuntă. Și dacă... Eu acum ud grădina care este gata făcută, dar ar trebui să ne întoarcem un pic în trecut, pentru că grădina asta nu a apărut așa din nimic, ci a trebuit făcută de la zero. Păi, în primul rând, a trebuit să îndreptăm locul și m-a ajutat un verișor de-al meu, Pavel, cu băieții lui. Apoi a trebuit să fac paturile acestea înălțate și m-a ajutat Grigore. Am comandat scândură la Gater, nici nu vă zic cât a costat, o droaie de bani, cred că vreo 2000 și ceva de lei, deci nu vine să cred cât de scump a ajuns lemnul, dar este și mult, știi, a intrat foarte mult, dar a fost fain, a fost un proces fain în care trebuie fiecare scândură să punem cap la cap, să o închegăm. Astăzi este o zi frumoasă și lucrăm la aceste sicrie, vorba lui Sara. Aceste paturi supraînălțate pentru straturi. Inițial, pentru că nu mai aveam răbdare și nu mai aveam niciun chef să mă lălăiesc, am zis, băi, le fac toate drepte și le pun așa una lângă alta, dar a venit Sara și a făcut un pic de ordine cu mine și m-a provocat să fac un design, așa că vezi, am în partea de jos aici am 3 straturi drepte, după aia am un romb, apoi am 3 straturi drepte din nou, aici iar am 2 straturi drepte și apoi am așa un design făcut dintr-un romb și niște, nu știu ce formă e asta. Apoi a trebuit să fac rost de pământ. Bun, și ideea este că dacă puneam pământul pe care îl aveam aici, nu aș fi crescut nimic niciodată, pentru că este un pământ foarte lutos, așa că a trebuit să aducem pământ de la zero. Am adus niște pământ negru, dar l-am amestecat cu compost, gunoi de graj, de oaie, de câțiva ani, adică e pământ în toată regula. Așa că a trebuit să vorbesc cu niște oameni de aici, vecini cu mine, și am luat gunoiul frumos, l-am luat cu tractorul, cu chestia aia și l-a pus în remorcă și am adus câteva mașini bune, nu mai știu câte am adus, cred că 6 mașini, ceva de genul, de gunoi. Da, și bine am făcut, pentru că înainte să plantez ceva aici, după ploile alea mari din mai, atât de multe, așa fertil este pământul, că au crescut burieni. Ziceai că este, mamă ce grădină, dar era o grădină de burieni. Haideți să vă arăt cum excavăm după aur.
Asta este aur curat, gunoi de graj, de oaie, vechi de câțiva ani, nu știu exact cât are. Gunoiul ăsta este efectiv o binecuvântare. Ani de zile treceam pe lângă gunoi și nu mi se părea că are nicio valoare, ba chiar ziceam, bă, ce pute și ce scârboșenie, dar de fapt e o valoare incredibilă gunoiul. Așa este mâncarea bună, cu gunoi natural. Și am ajuns la un moment foarte, foarte important, și anume că punem bălegarul de oaie și pământul și nisipul, combinația asta pe care o facem la substrat, în paturile înălțate. Pavel acolo este în excavator, verișorul meu. Îți dai seama câtă muncă ar fi trebuit să bag eu aici cu Grigore ca să umplem toate paturile astea supraînălțate cu roaba și cu lopata. Astăzi este 1 mai și poate este un pic târziu pentru grădină, când toată lumea deja are cam grădinile gata, dar noi fiind aici, fiind la munte și fiind în vârf de deal, este destul de frig. În urmă cu câteva zile a fost o grindină aici, incredibilă. Am zis că mă ia pe sus, deci m-a prins aici, m-am băgat în container și se auzea atât de tare și de periculos că ne ia pe sus. Și după aia, cum stăteam și mă uitam afară cum e grindea, la un moment dat au venit și ciobanii și s-au băgat înăuntru. Îți dai seama dacă ciobanii care sunt obișnuiți cu ploaia nu mai puteau nu mai rezistau de grindină. Wow! Ia uite-mi ei! Ai! Mamă, așa ceva n-am mai văzut de foarte mult timp. Adevărul este că când am ieșit afară și venise socrul meu după mine, doar, cât să zic, 3-5 metri, da? Cât am mers de la container și a trebuit să îl închid și să deschid portbagajul la mașină, mă pișca efectiv pielea. Atât de tare bătea grindina. Vreau să vă prezint niște camere de supraveghere, sunt de la brandul Reolink, o să vă las și în descriere mai multe detalii cum să ajungeți să le cumpărați dacă vreți și voi, dacă sunteți interesați. Hai să vă arăt ce camere de supraveghere am. Trebuie să văd tot cât îmi lipsesc aici, securitatea e importantă. Locația noastră este chiar în mijlocul pustietății. Distanța de la mine până la camera Reolink TrackMix PoE este cam de 10 metri, să zic. Ia uite ce zoom am. Ce ziceți de zoom? Imaginea mi se pare foarte bună. Are tracking, adică dacă eu vin aici o să înceapă camera să umble după mine. Primesc notificări pe telefon dacă se întâmplă ceva. Hai să vedem ce avem în aceste cutii. Wow, și frumusețe de cameră. Deci prima impresie este că nu pare o ieftinache de cameră. Acum eu și am un termen de comparație, că mai am o cameră, are zoom mare, se vede bine, dar așa ca și rezistență, asta mi se pare mult mai e heavy duty. Bun, deci noi avem două camere. Una este TrackMix LTE și una e TrackMix PoE. Eu am pus două camere pentru că vreau să am o privire de ansamblu la toată zona din jurul autobuzului. Asta aici sus, care este pe leagăn, supraveghează intrările în autobuz, iar cealaltă care este acolo undeva într-o zonă unde vom face noi cinemaul. Varianta 4G, 4K pe panou solar. O supraveghează partea de jos a autobuzului, adică camera tehnică, panourile solare și da, deci avem o privire 360 a autobuzului. Acum, și camerele se pot roti 360, adică putem să vedem jur împrejur. Asta e camera de la leagăn. Panoul solar, da? Ia uite. Are toate accesoriile din nou, de prindere, piciorușul. Acestea sunt cele două camere de la Reolink. Una este dependentă de electricitate, adică trebuie să-i printr un cablu de internet din ăsta,
de rețea, simplu. Aceasta este TrackMix PoE și asta e TrackMix LTE. LTE, dacă știți, este termenul ăsta de la internet. Deci se bagă un SIM înăuntru, o să-l băgăm și noi aici, se desface cu șurubelnița. Ce mi se pare foarte tare este că este închis foarte bine hermetic, că trebuie să reziste la intemperii. Sunt din metal, aici în partea de sus. Hai să facem o testare să vedem cam cât de bine se aude și se vede de pe cameră. Eu acum sunt undeva la 15 metri, să spun, de cameră. Ia hai să vedem cum funcționează auto-tracking-ul, să vedem dacă mă urmărește. Hai să vedem în cât timp mă detectează camera și cum reacționează. Deci au fost 2 secunde. Acum sunt cam la 15-20 de metri de cameră. Ce ziceți, cum suntem în construcție cu locația? Nu este iarbă și asta este, cum să zic, misiunea mea zilele astea, ca să mă ocup de iarbă. Asta este iarbă nouă, proaspătă ieșită, dar pe aici pe margine am tot lucrat. Versiunea care se conectează la curent a venit împreună cu un NVR. Eu vă prezint doar un tip de cameră, dar voi puteți să conectați mai multe camere. Asta este pentru outdoor și sunt altele pentru indoor, adică nu are sens să plătești pentru toată carcasa asta metalică și tot suportul ei la intemperii, doar ca să o pui în casă, plus că e mai măricică. Da? Ăsta este mouse-ul prin care te conectezi, umbli la aparat. Avem un cablu, avem cablu de alimentare. Aici se conectează camerele, un număr de 8 camere diferite și ne putem conecta și la un monitor. Dar ăsta se poate conecta și prin internet, încât să poți să supraveghezi de la distanță. Poți să îi selectezi programul în care să fie motion detection-ul ăsta pornit, poți să lași să sune alarma sau nu, îți vin notificări pe telefon. Aplicația este foarte faină, am instalat camerele foarte ușor, am scanat doar un QR code, deci nu trebuie să te ai cu tehnologia ca să setezi camerele. Le-am notat: Baraka Bus 1, Baraka Bus 2. Ai diferite setări pe care le poți vedea, poți să înregistrezi. Uite, vezi, am 1833 de gigabyte disponibil pe NVR, ceea ce este foarte mult, adică 2 tera. Înregistrează mult. Le-am pornite de foarte mult timp. Camerele, acum nu știu dacă am putut să înregistrez eu la calitatea maximă, dar ele se văd foarte bine. Adică dacă sunt aici în aplicație, uite, îi dau și un record, vezi, eu sunt aici, am zoom, pot să dau zoom pe mine, deci ia uite care este zoom, da. Iar din joystick-ul ăsta aici eu pot să-l selectez, să mă duc stânga-dreapta, cum ziceam, 360 de grade. Vă voi lăsa un link în descriere ca să mergeți să răsfuiți și voi site-ul să vedeți toate camerele de la Reolink. Vă las și un cod de reducere pe ecran și în descriere. Dacă vreți să cumpărați, puteți să obțineți și voi o reducere. Reolink, mulțumesc că v-ați gândit la mine să mă sponsorizați și să puneți pe proprietatea mea 2 camere. Eu sunt mulțumit și vi le recomand cu încredere și continuăm vlogul. Știți ce crește aici? Ridiche. Sunt plantate de Amza și abia aștept să îi trimit o poză, să îi arăt cum arată ridichile plantate de el acum câteva zile. Am început. Ia, vrei să plantăm asta? Da. Ce zici? Varză, da. Haide. Busuioc. Exact. Avem busuioc? Aici am pus castraveți. Am mers rapid la bicicletă și am făcut. Da, mă, iubitele. Castraveți? Da, castraveți aici. Acolo e un experiment, nu știu dacă o să învie alea, sunt chiar curios. Acolo am pus ardei capia. Copiuța! Copiezi mereu acestea. Da. Uite, aici avem cimbru. Nu, aici avem busuioc. Mamă, dar și ăștia, de ce sunt așa mici?
Păi o să crească mari, astea sunt doar răsaduri. Și aici avem roșii. Roșii sherry acolo în capăt, aici câteva roșii sherry și pe aia din nou ardei. Și acum hai să punem varza. E un sentiment extraordinar să pui asta cu băiețelul tău. Oh, ce bine am făcut. Foarte bine. Foarte bine. Hai, uite, bagă și aici. Mă pricep la chestii din astea. Da. Îți place? Trebuie să... Până unde e mai ud. Trebuie să aducem și fasolea de acasă. Da. Bun, nu știu ce făcea, dar pun niște fasole în apă. Cred că făcea fasole frecată. Aha. Și apoi eu am luat chestia aia. Bobița? Fasole, o bobiță și am luat-o acolo în pământ. Oh. Am mers în Africa, am îngrijit-o. I-a pus apă, da. Și din astea. Și a crescut. Exact, Nu la te fel. credeți. Da, la fel vom face și noi aici. Punem acolo. Dar ia. eu am pus-o, nu altcineva. Da. No, să vezi numai tu ce salată de varză o să faci împreună cu mine aici, nu? Din astea. Nu, frate, astea. Amețite. Păi sunt amețite pentru că au fost scoase din pământ, dar acum noi le vom uda și o să fie bine. Ca să vă explic puțin ce se întâmplă aici, dar doar puțin pentru că o să vreau să fac un vlog separat despre tot asta cu autobuzul. Sunt bronzat pentru că în fiecare zi am fost aici de dimineața până la Asfințit împreună cu Grigore și am lucrat la pregătirea locului pentru autobuz. Aici este grădina noastră cu straturile. Mai am niște planuri împreună cu Sara ca să facem să fie frumos pe aici. O să vrem să punem cărămidă, să punem un gărduleț mic așa de jur împrejur, iar acolo sus undeva vrem să punem o seră pe vatra aia, pe locul la drept, știi? O seră absolut superbă, iar în spate avem locul cu bucătăria exterioară. Sperăm să luăm chestii de aici și să le gătim acolo. Apoi avem autobuzul, un leagăn imens, ăsta. O să vă povestesc, noi suntem familia leagăn, avem leagăne peste tot, așa că nu se putea să nu avem și unul aici. Este un leagăn înalt de 6 metri. Astea sunt straturile noastre. Asta e a mea, aia de mijloc. Aia din mijloc de acolo? Eu am cumpărat niște răsaduri care erau mai vii. Uite astea. Erau vii, le-am pus alaltă ieri, dar mi-a dat și unele, a zis că să încerc să le pun în pământ, că și revin, că nu știu ce. Adică astea. Și nu prea și revin. O să punem altceva în locul lor. Dar astea arată drăguț. Astea este ardei. Uite, mai avem acolo câteva chestii. Eu vreau și ceapă. Uite, mai avem așa. Uite, asta este ceapă. Asta este ceapa, da? Arpajica. Asta este morcov. Uite, pătrunjel. Avem și fasole. Dar înainte de asta trebuie să pregătim straturile, să dăm cu sapa frumos și să scoatem bulgării care sunt mai mari de pământ și nu se sparg, Da. pietrele și astea. Avem gloves. Mănuși. Chiar m-am trezit azi dimineața și m-am gândit, wow! Nu trebuie M-am mănuși. chirit super de azi să mă trezesc. Wow, merg la sapă de dimineață. Fain! Încă suntem în construcție tare de tot, dar atât de mult a fost și atât de puțin mi se pare că a mai rămas. Acum 2 luni nu era verde mai nimic pe aici și acum iată că totul este, totul are un început de verde. Am plantat răsaduri pentru că efectiv nu am avut timp ca să mă ocup de grădină și am tot amânat, au fost alte lucruri mai importante, zic eu, în tot ecosistemul de aici, încât am amânat plantarea răsadurilor și a seminței. Vreau ca să pun picurător, dar până pun eu, plantele au nevoie de apă, așa că o să ud cu mâna până una alta. Iar Amza? Ce-a pățit Amza? M-am tăiat cu cuțitul. S-a tăiat cu cuțitul. Deci să nu vă jucați cu cuțitul, că o să vă tăia. Hai, Amza s-a tăiat la degete. Și ce să-i faci dacă este meseriaș? Este atât de scump, drăguțul, că el meșterește cu degetele ale lui, cu mânuțele, taie, înfiletează chestii și cât a fost pe aici, nu m-am meșterit și asta îmi place, că îi place să lucreze cu mâinile, dar cu cuțitul nu prea a fost atent și s-a tăiat destul de grav la degete. Vă luați și o poză, cei care sunteți mai miloși, da, puneți mâna la ochi.
Ce, Sara? Nu vă. Da, nu te mai uita, că să și mai tare să fie bine, da? Stai. Aoleu, am să... Sânge. Hai să văd un pic cum s-a închis. Da. Te doare? Cum e? Nu. Vreau să văd că nu vreau să ia. Mi s-a prins cât de cât. Au, mustură un pic. Ăsta mi s-a cusut tare. Da, uite ce bine s-a prins, vezi? Ia. Nu? Mișca. Nu trebuia. Ce rău? Nu, dar nu-mi place, bă. Ce? Dă un Nu, e, uite, stil din de ăla. miros de spital. După aia cu alb că o să fie așa viața veseleșină. Da. Păi nu te mai uita. Nu doare, nu? Mie mi-e bă. Da? Nu doare. E foarte bine. Ești curajos, Amza. Uite, și acum nu fiecare degețel. Și îl împachetezi, nu? În Da. ceva. A, asta nu mă doare. Bine, dacă apeși, da, mă doare. Amza. Doare? Un pic, nu? Bine, Acum asta te doare? foarte puțin. Te Dar doare asta acum? Nu. Da? Da, e ok cu ăla. Da, de ce e rece? Așa e el. Oleu. Ce să zic, vorba lui Amza, aveți grijă cum lucrați cu cuțitul. Tot el zice, știi? După ce Sara i-a zis de câteva ori, bune, băi, lasă cuțitul, băi, ai grijă, băi, nu știu ce, băi. Și cumva chestia asta cu tăiatul este de fapt o consecință a neascultării lui. Amza, ce ai pățit? M-am tăiat Da, cu ce? cu cuțitul. Ioi. Și eu cu mama și cu toată lumea ți-am zis de 1000 de ori să nu te joci cu cuțitul. Da? Da. Și... Adică și mama și Melisa. Da, ai niște cuvinte de înțelepciune pentru oameni? Da. Da, zi. Că să nu umblați cu cuțitul, că o să vă tăiați și apoi o să aveți ca mine. Da, o să fii bine, iubitule. Da. Ce ziceți, vreți să fac și un vlog cum punem acolo, cel mai fain leagăn din România? Sau nu, stai că era o reclamă la bere, nu mai știu la ce bere era. Probabil cel mai frumos leagăn din România. Adevărul e că ce view ai de acolo și cum o să te dai pe el și așa, o să fie super. Ca să nu pun apă rece direct pe ele, am pus ieri niște apă ca să stea și să devină la temperatura camerei. Știi? Dar, guys, apa e grea, dar și mușchiul meu A swift and gentle wind. Am să ai grijă cu mânuța aia ta. Protejează-o. Ceea ce facem noi acum este un test, primul nostru test anul ăsta, să învățăm, să ne dăm drumul. Am o mănușă pentru tine. Normal aveam două, dar numai una se poate. Puneți asta. Că cealaltă nu-ți încape. Poți? Vezi cum e fără o mână? Doamne, mulțumim pentru mâini, nu? Bun, știți cum e toată chestia asta cu grădina? Acum câteva zile am împlinit 40 de ani și anul ăsta am tot reflectat, știi, la chestia asta, trece vremea. Și cumva ce fac, ce să alege de viața mea. Și atunci am stat și am evaluat și mi-am dat seama că cel mai important lucru în viața unui om și a mea și modul după care îmi trăiesc viața este să îl cunosc pe Creatorul meu și să îl slujesc. Și cred că moștenirea spirituală pe care o voi lăsa copiilor și la care am început să lucrez încă de pe acum, mamă, eu ce mare e asta! Mamă, ce mare e asta, vedeți? Eu și la asta lucrez pentru noi ca familie. Relația cu Domnul nostru Iisus Hristos este lucrul cel mai important și prioritar. Dar apoi am stat și m-am gândit că ce să-i învăț pe copiii mei sau ce aș vrea ca să le las copiilor, să-și aduc aminte cum i-am îndemnat să facă bani, să trăiască pe șmecherie sau ce. Și mă gândesc că un alt lucru important este că
noi trebuie să investim într-o viață simplă sau cel puțin și dacă, da, uite că n-am chiar așa o viață simplă în sensul ăla de auster, de, da, am făcut niște paturi faine, e o grădină totuși frumoasă, dar viața simplă în care să stai să fii deconectat cumva de treburile zilnice, ale intense, de job și să nu uiți că mâncarea crește din pământ. Poate, dacă dă Dumnezeu, chiar să ajungi să ai o grădină din care chiar să treci, să mănânci doar tu, apoi să fii cumva mai la sat, așa, cel puțin noi cam asta încercăm, știi, să avem o viață, să zicem, să avem și o parte în care să fie mai de la sat. Cred că asta e al doilea lucru în care ar trebui să investim eu și Sara și atunci așa a și venit ideea noastră cu terenul ăsta, cu grădina, cu autobuzul, cu toate chestiile astea. Haideți cu mine să vă arăt cum put eu plantele. Deci, le-am mutat pe astea și pe astea, am nevoie de asta de mijloc. Și încă nu ne-am cumpărat o stropitoare, dar vrem să ne cumpărăm, cred că am uitat sau ceva. O aveam acasă. Da, avem acasă. O țin de aici și ud așa un pic, cât văd eu să nu o nec. Că am necat-o. Este cam greu, că e foarte grea și e mai bună decât Sara. Au. Ok. Și aici. Și un pic. Le-am plantat acum busuiocul. Nu știu cum să fac cu semințele, că nu știu dacă trebuie să fie ud pământul înainte sau ceva. Am zis mai ușor pe el? Da, mi-e mai ușor. Deci nu ți era mai bine direct în pământ? El vrea neapărat să facă singur și Te rog. cu o singură mână. Mi-e ok. Cu o singură mână. Melissa, abia au venit în pământ și le neci. Primești? Ce? Dar și ți-am văzut că ai pus. Dar nu atâta. Abia le-ai pus în pământ. Și cât de adânc trebuie să bag semințele? Așa, uite. Așa. Formă. Vierme? Da. Aia înseamnă că e bine. Unde-i viermele ea? Asta cred că e fluture, da. E fluture? Nu, dar fluturii sunt așa. Să scrieți în comentarii ce e asta. Degetele, nu atinge degetele. Dar nu le ating, fac cu asta. Aici sunt degete. Ce luptător Poți să ești atingi tu, acolo, mama, vârful ce luptător și ești pui tu, microbii. meu. Așa. Și aici, uite. Așa, luăm de aici. Asta. Așa, pui. Lasă. Exact. Perfect. Perfect. Acum astea trebuie să le udăm, am, da? Ia uite, asta e French african. Tu ai French normal și eu am French african cu negru. Ce rău. Grădina asta este un test. Nu plănuim să nu mai cumpărăm de la magazin nimic și să mâncăm de aici, ci plănuim să învățăm. E primul an în care cu adevărat plantăm ceva în grădină și suntem foarte satisfăcuți că deja se vede ceva. Cred că pentru prima încercare e foarte bine. Nu știam cât de mare să o facem mică, să o facem mai mare. Sincer, eu aș fi zis să o facem un pic mai mare decât e acum și Sara zicea să nu fie prea mare și să nu fim cumva dezamăgiți și să o facem de fapt mai mică, doar câteva straturi. Acum am zis, hai să facem ceva la mijloc, să nu fie totuși o grădiniță, să fie o grădină în toată regula și iată că am ajuns la mărimea asta. Punem chestii simple, cred că cele mai complicate chestii sunt roșiile și castraveții și ardeii. În rest punem ceapă, ardei iute, fasole, ce am mai pus pe aici? Ridichi, da, preferatele mele în acest sezon, parcă când văd că apar ridichile la piață mi se pare, zic, wow, a sosit primăvara, cât de tare!
Da, lucruri simple. Ideea este să învățăm, să vedem cam câtă muncă necesită, ce presupune fiecare plantă, de unde le luăm, facem răsaduri, nu facem răsaduri. Cred că la anul vom face noi răsadurile, ca să știm că totul e făcut de mâna noastră, mai ales că vom avea și seră. Uite, Mel, aici am cumpărat astea ca să scrii ce sunt, știi? Mai am acestea. Da, uite ce... Ăla-ți-l faci cu Scarlett? Bravo! Amza, tu ce ți-ai plantat acolo? Capia. Capia? Ce faine! Da, ai uite ce v-ați plantat, știi? Uite. Capia. Parsley, Melissa, parsley. Pătrunjel. Oh, super, ce drăguț e. Domnule, astea două. Da? Și cucumber. Avem și... Care e cucumber? Ăsta, nu? Păi întrebă-l pe tata ce a pus. Vano, asta e capia. Ăsta e ardei. Ardei. Ăla-i Asta e ardei? castravete. Basil. Basil. Basil! Mai e încă una acolo. Avem această sacă. Așa, hai că ați râs de mine că le-am cumpărat astea. Ce pui acolo? Cucumber. Ah, Nici n-am nevoie să dau. nu trebuie să... Melissa, îți stă foarte bine. Așa, mi-e stă dacă e bine, dar nu știu ce știe el. Dar ți-a ales și un ghiveș frumos, ăsta era preferatul meu. Știi ce m-a întrebat? Eu știu. Ăsta îți trebuie o săpuță, trebuie să mai iau unelte. Ce săpuță, da, microscopică. Uitați, aici am arpagic, ceapă și morcov. Ăsta e dovlecel. Zucchini e același lucru? Nu-i cheamă chiar același lucru. Este zucchini sau dovlecel normal? Asta. Dovlecel, știi. Bine, punem zucchini și știm că e soră. Hai, Melissa, că ești bine. Vezi ce atâta sală. Ce interesant cum sămânța e diferită de fiecare plantă, mă, e... Opa. Știi ce nu înțeleg? Cât de multă sămânță trebuie să pui pe un strat. Dar acum le învățăm și noi. Pun așa câtă consider. Dacă vedem că e prea multă și se sugrumă, mai scoatem din ea. Ce mănânci acolo? Da? Cu toți oamenii cu care am vorbit ne-au zis că, băi, câtă muncă e la grădină, să nu faceți prea mare, să nu știu ce, că nu o puteți face, că așa, am primit cumva parcă nu suna conștientizare, ci suna mai mult a descurajare. Vrem să facem și aici cu pietre, știi, să pun pietriși între, am calculat distanțele să intru exact cât cu roaba. Eu folosesc această unealtă ca să pot să fac o gaură mică, așa, până în pământ. După aia pun ceapa care o doresc, o pun așa, o acopăr așa un pic. Asta care are verde, las verdele să fie așa un pic afară. Și după aia pun una random deasupra, doar ca să țin minte unde e, când le ud, să le ud așa, știi, acolo mai mult, sau așa, știi? Deci dacă pui ceapa una lângă alta, pic, ceapa o să se facă mică așa. Dacă le pui mai rar, ea o să aibă loc și o să se dezvolte, o să se facă mai mare. Am pus și sămânța acum, așa. Bun. Și acum trebuie... Da. Ce frumos ți-ai făcut tu rândurile, Scarlett. Felicitări! Îți mulțumim că te-ai uitat până la final. Acesta a fost vlogul de azi cu grădina noastră, care arată astăzi, acum, în iunie, la sfârșit de iunie în 2025, așa. Și să vedem unde va duce joaca noastră cu grădina în următorii ani. Sunt sigur că ne urmăresc și unii care sunt experimentați. Dacă aveți sfaturi să ne lăsați, sunt foarte bine primite, pentru că avem foarte multe lucruri de învățat. Și
O să vă povestesc în vlogurile următoare și despre leagăn. Apropo, să-mi ziceți despre leagăn, ce facem cu el, dacă vă arătăm sau nu, și despre zona de bucătărie, și despre autobuz, și zona umbrită, și zona de foc, și cam ce se întâmplă. Când dăm drumul la autobuz, nu știm încă, suntem la nivelul în care se pune mobilierul în autobuz. Săptămâna viitoare o să se vadă ceva schimbări majore, dar oricum, în vlogurile următoare. Ne vedem curând la un nou vlog. Pa, pa!